început să lucrez acum la scenariu, acum câțiva ani, când s-au mutat părinții mei, cu care locuiam împreună în aceeași casă și am rămas să stau singură într-un apartament în București și am vrut să-mi iau câine și până la urmă nu mi-am dat câine și am făcut acest film. Am avut mai multe drafturi de scenariu și pe măsură ce finalizam o variantă, dădeam la citit prietenilor regizori și în funcție de feedback-urile lor mai modificam câte ceva, lucruri punctuale, pe anumite scene, pe anumite personaje, adică nu știu dacă e ceva general. Cristi Puiu m-a ajutat în etapa asta, în sensul că mi-a dat niște sfaturi foarte utile și foarte aplicate și, practic, pornind de la ajutorul lui la citirea scenariului, așa am ajuns să adică să colaborez cu casa de producție Mandragora și a acceptat să mă ajute să producă acest film. S-a întins montajul pe o durată de timp destul de lungă, nu neapărat, adică nu lucram în fiecare zi, dar a durat câteva luni și asta cred că a fost bine pentru că a fost timp suficient să se așeze materialul și să mă pot detașa eu de ce aveam în minte inițial și atunci am fost mai deschisă spre unele idei ale Danei legate de structură și de asemenea m-a venit și mie variante pe care le aveam inițial și cred că a fost bine că s-a întâmplat așa, să fie pe termen lung, cumva. Cum e să lucrezi cu prieteni și cu părinții? Dificil. Într-un fel mai dificil decât cu actorii profesioniști, pentru că, normal, sunt oameni apropiați, toate lucrurile sunt luate personal și bonusurile sunt mai bonusuri, dar și momentele de tensiune sunt mai neplăcut trăite. Cu părinții mei în mod special cu tata, dădeam o situație și el improviza toate replicile și astea erau și diferite de la o dublă la alta, pentru că de fiecare dată era pe bune și serios și le făcea de fiecare dată. La secvențele cu prietenii, acolo improvizam și pornind de la un scenariu, adică se dădeau niște replici și mai schimbau ei în funcție de discuții. Eu n-am avut niciun fel de intenție feministă când am făcut filmul, adică nu mi-am propus un discurs feminist, nu am așa ceva. Mi se pare că, sigur că orice fel de interpretări, adică pot să existe asemenea interpretări și cred că pot să fie și valabile, chiar dacă intențiile mele nu au fost astea, legat de faptul că sunt puține filme în care personajul principal e feminin. Nu știu, eu am pornit, adică n-am căutat să fiu un personaj feminin, am făcut un film la persoana întâia și fiind femeie, atunci automat a fost personajul feminin, asta e tot.